iată-ne aici. Teatrul de balet Sibiu, așa cum mulți dintre dumneavoastră știu, a fost înființat în urmă cu 5 ani din corpul de balet al Casei de Cultură a municipiului Sibiu. Un proiect ambițios, susținut în totalitate de Consiliul Local al municipiului și de Primăria Sibiu. Activitatea teatrului este intensă și constantă. Au fost puse în scenă în acești ani spectacole de balet clasic, precum Giselle, Spărgătorul de Nuci, Raimonda, Pachita, Șopiniana, creații neoclasice și de divertisment, cum sunt Carmen, Romeo și Julieta, Pas de Catre, Noaptea Valpurgiei, dar și lucrări moderne ca Mandarinul Miraculos, Trilogia Ionescu, City Beat. Anual, teatrul face turnee în țară și în străinătate. Artiștii sibieni au participat la festivaluri de gen organizate în Italia, SUA, Japonia, Franța, Ungaria. Deschis spre un repertoriu original, spre lucrări inedite și în căutarea de noi modalități de exprimare artistică, Teatrul de Balet Sibiu prezintă în această seară Cenușa Timpului. Un spectacol eveniment original, un experiment, o combinare între baletul contemporan și muzica rock. Din punct de vedere stilistic, spectacolul este o fantezie alegorică, un mod de a pune întrebări, de a căuta răspunsuri. O poveste de viață cu sentimente interioare, dar și cu trăiri cotidiene. Bucuria, tristețea, pasiunea, iubirea, teama, resemnarea, speranța sunt transmise prin coreografia expresivă și modernă, dar și prin sensibilitatea, vigoarea, subtilitatea și forța muzicii originale. O înlănțuire de tablouri în care spectatorul se regăsește pe sine, inocent, tenace, îndrăgostit, frustrat, hotărât, dezamăgit, furios, demn. O clipă de viață din care rămâne doar cenușa timpului. Autorul spectacolului este Florin Grigoraș. Florin Grigoraș scrie de peste 25 de ani muzică și spectacole de teatru, spectacole prezentate pe scenele de pe 4 continente, de la Sibiu la Washington, de la Linz la New Delhi, Alger, Rennes sau Baku. Majoritatea însă îl cunoaștem ca lider al grupului RIF. Vorbim despre formația care de 43 de ani este în topul grupurilor rock din România, o serie de hituri care au încântat generații de iubitori ai muzicii de calitate, 10 albume muzicale, peste 3500 de concerte în țară și în Europa. RIF, în componența sa, Florin Demea, chitară, Mihaela Grigoraș, clape, Adrian Corlaciu, vocal, Laur Făgădar, tobe, Florin Grigoraș, chitară, bas și vocal, o să fie în această seară live, aici, pe scenă, împreună cu invitații lor, Ciprian Oancea, pian, Cornel Lepădatu, chitară și vocal, Teodora Bârsan, Ramona Stănilă, Ilie Lazăr și Andrei Albu, backing vocals. Coreografia spectacolului Cenușa Timpului este semnată de Doina Botiș. Doina Botiș are o bogată experiență artistică. A fost prim solistă balerina Teatrului Național de Operetă Ion Dacian, iar în calitate de coregraf a colaborat și colaborează cu Teatrul Național din București, cu postul de televiziune ProTV, unde face coregrafia emisiunii Dansez pentru Tine, cu TVR, Antena 1 și Canal D. De asemenea, a realizat coreografia unor spectacole în Coreea de Sud, Japonia și Mexic. În premiera din această seară, Cenușa Timpului, soliștii balerini sunt Mircea Munteanu și Ayaka Nagai, Alicia Gardner și Keston Meyer. Desigur, împreună cu ei dansează în acest show întreg corpul de balet al teatrului. Regizorul spectacolului este Ovidiu Dragoman, directorul Casei de Cultură a municipiului Sibiu. Ovidiu Dragoman are studii de balet și o bogată activitate artistică de balerin profesionist. Este persoana care a avut inițiativa înființării Teatrului de Balet la Sibiu și care asigură o conducere eficientă și dinamică acestui colectiv. Costumele show-ului au fost desenate de artistul plastic Aurelia Călinescu, iar grafica video a fost realizată de studioul cultural Art Sibiu. Să intrăm în spectacol. Vă doresc vizionare plăcută! Thank you.
timpului.